drăgușă. De cât timp faceți copze de astea? Aoleu, de 45 de ani. Asta viață făcea ramele. Antonovici Valerian, el a inventat primele copze. Când a întronat pe regele Mihai, aici sus la castel. A fost atunci ca să-i facă o surpriză, nu știa ce surpriză să-i facă. Și s-a gândit așa, ce să-i fac, ce să-i fac, zice. Am avut lostrițe și am luat o lostriță mare, zice, de 1 metru. Am curățat-o, am pus-o la sare și după câteva ore am pus-o la fum, zice, într-o zi. A doilea zi, zice, am luat-o și am zis, nu e afumată bine. Mai trebuie să o mai afum. Și mai afumat-o, da. Și a doua zi, și acum zice, procesul de împachetare. Cum să împacheteze? Cum era înainte, era pergamentul. Știți? Să o pui în pergament, să o împacheteze, nu era ceva natural. Să împacheteze natural. Atunci s-a dus și-a luat nuielușă de astea, s-a gândit el așa, și-a luat nuielușă și-a făcut copza. Copză mare, vă închipuiți, și copză trebuit ca să facă. Deci prima dată a fost pentru lostriță, nu pentru păstră. Pentru lostrițe, că na, s-a gândit să-i facă ceva deosebit la rege, să-l primească. Și-a făcut rama așa, pe urmă a țesut-o cum o țesăm și noi, vă arăt. Și s-a gândit ce să pună, pe ce să o pun acum. Au adus brad, cum îi spunem noi, brad alb. Și-o pus pe ramă și-o pus lostrița și deasupra alta, când facem 2 bucăți. Și cu păstrăvul când a început? După aia a început cu păstrăvul, că ei aveau o bazin cu păstrăv. Era el, bătrân Antonovici, și era ginele lui, Zalewski Otto. Și eu a început, atunci ducea la Cernăuț, era Cernăuțul, era capitala noastră, mi se pare, că eu eram un copil la școală când se făceau astea. Da. Da, da, ia. Suntem noi obișnuiți, știți? De Paște faceți mai mult. De Paște, de zi,